cu pielea mea. Eroină, eroină, eroină mea. Eroină, eroină, eroină mea. M-ai mințit cu vorbele, mi-ai schimbat hotarele. Ce folos au armele când este peripit doar cadru ochii tăi. Bursa până la genunchi și mâineci lungi de ascuns. Ce dragoste ai vrea, dar mărul e mușcat și între noi e doar ea. O rupeai, te rupeai, te rupeai tu.